Escu, adaptare radiofonică după piesa lui Tudor Mușatescu. București, 1930. Arivismul politic e în plină înflorire și lipsa de scrupule parlamentare unitate de măsură. Să nu ne închipuim totuși că cinismul ar fi înlocuit pe de-a întregul pasiunea convingerilor. Ciocnirile de idei în jurul faimosului cașcaval politic au loc nu numai pe băncile Parlamentului, ci se continuă uneori chiar în sânul familiilor distinșilor parlamentari. Iată, de exemplu, în casa domnului Decebal Necșulescu, de profesie transfug politic și deputat cu orice chip, se dă o importantă luptă de principii. Domnia sa, urmărind cu metodă și perseverență ispititorul ideal al scaunului de deputat, a făcut o abilă manevră politică și a părăsit strategic ultimul partid, al câtelea nu o să se știe niciodată. Dar asta e prea mult pentru socrul domnului Decebal Necșulescu. Domnia sa a hotărât să nu-l mai urmeze în acest cadril politic. Nu! De astă dată, venerabilul domn Langada, cel mai faimos stâlp de cafenea al Bucureștiului, nu mai împărtășește proaspetele și prea avansatele convingeri ale fantezistului sau ginere. Domnia sa rămâne la ultimele convingeri politice, cele de luna trecută. Această divergență familiară i-ar crea însă o situație intolerabilă deputatului candidat. Scandalul i-ar periclita poate situația politică. De aceea, în momentul de față, între domnul Decebal și domnul Langada se duce o aprigă și principială discuție. Așa, domnule socru meu. Fiindcă văd că prin metafore nu ne înțelegem, să le spunem lucrurilor pe numele lor de botez. Mă rog, așa. Liber, băiete. Dumneata reprezinți o clasă socială în ultimă generație. Cafeneaua. Uite ce... Nu, pardon, că eu vorbesc. Mă rog. Așa. Ești exponentul tipic al unui exemplar social pe cale de dispariție. Cioclovina. Nu e, că n-am terminat. Faci parte dintr-o categorie de privilegiați care au băut destul sângele acestei țări. Eu n-am băut în viața mea decât Schwarz. Și te poftesc să nu insinuezi. Da, Schwarz. Dar Schwarz făcut din sudoarea poporului. Ceasul marilor prefaceri sociale se apropie. Nu simți că ați început să vă descompuneți? Cine, moșe? Eu? Dumneata și toți cei la fel cu dumneata. Privește-te în oglindă, vei vedea că ești mai rău decât umbra lui Hamlet. Eu? Da. De ce? Pentru că în ăla nu era putred decât ceva. Pe câtă vreme în dumneata e putred tot. Când îți spui eu că ești demagog. Demagog? Eu? Mă rog, ce înseamnă demagog? Clănțău. Asta înseamnă. Adică un om care dintr-un fleac de cutare și cutare face ditai cutare și cutare. Știi unde ar trebui să te trimit eu acum? La capsă. Unde ai putea să mă trimiți? La ateliere, domnule. La furnale, la mine, în porturi. Ca să înveți și aia muncă, suferință, mizerie. Și pe urmă să vii să vorbești de demagogie. Noi ăștia demagogii, cum ne numiți voi stâlpii de cafenea și arcade de club, nu suntem altceva decât gurile prin care poporul își țipă durerea înnăbușită. Lasă că-ți știu eu obiceiul. Cum ți se pare că e rost să pui mâna pe un scaun de deputat? Cum îți schimbi convingerile politice? Uite, poftim! Până și cravata ți-ai schimbat-o. Da? Da. Cât ești de naiv. Păi dumneata-ți închipui că a face politică înseamnă a mucezi în cadrele unui partid oarecare? Dar politica e ca moda, domnule socră meu. Evoluează, se schimbă, se preface. Și după cum modei îi ești fidel schimbând-o, tot așa și fidelitatea în politică nu e decât o nesfârșită serie de adultere. De aceea, adevăratul om politic trebuie să fie numai amantul unei convingeri și niciodată bărbatul ei. Bazme! Așadar, rezultatul nu poate fi decât unul: să te înscrii la socialiști alături de mine. Eu? Da. Jamais de la vie.
Da. Nu mă înscriu, domnule, nu! Te înscrii. Ai înțeles? Da. Nu, nu și nu! Vorbești ca la cafenea, degeaba. Pardon? La cafenea nu vorbesc degeaba. Plătesc ca să vorbesc. Adică plătesc eu, cu leafa pe care de 3 ani de când sunt ginerile dumitale, ți-o servesc regulat, pentru ca să poți perora zilnic contravederilor mele politice și planurilor mele de viitor. Păi, nu m-ai făcut tu liberal când eu eram conservator? Da, pentru că interesele statului cereau ca familia mea în acel moment să fie liberală. Păi, da, țărărist. De ce m-ai făcut când eu eram averscat? Pentru că din toată țara asta nu era să fim numai noi în opoziție, când atâția erau la putere. Da, dar vezi că tu ți-ai schimbat partidele și eu m-am făcut de râs. Aia e. Nu mai pot să scot o vorbă. Nici la cafenea, nici la club, nicăieri. O viață întreagă cât am fost conservator, toată lumea nu mi-a spus decât Coane Iorgule. Acum, de când a intrat dumneata în familie și mai zăpăci cu noile curente politice, când îmi zice lumea șobolan, când fripturist, când tehnician, când cutare și cutare, până o să-mi ies odată de sărite și o să le dau tuturor acum un loc în cap ca să-și aduc aminte că mă cheamă Iorgu Langada, de profesie mare proprietar expropiat. Fost mare proprietar expropiat, fiindcă în prezent unica dumitale profesiune de la care mai ai vreun venit sunt eu. De aceea trebuie să-ți menajezi această sursă de venituri. Nu mă fac socialist, domnule! Scurt! Înțelegi? Și cu toate astea, începând chiar de astăzi, cafenelele și cluburile au să te audă proslăvind noua orientare politică a ginerului dumitale. Aia e! Aia e! Adică nu mă fac socialist! Scurt și comprinzător! Nu mă fac! Și totuși astă seara ai să mergi la balul muncii, pentru ca poporul să mă vadă în mijlocul lui, alături de Amelie și de dumneata, și să-și dea seama că în familia mea diferențele de clasă au dispărut. Da? Acum pricep de ce țin atât de mult să te faci socialist. Pricep, dar refuz. Bine. Aia-i. Te încunoștințez că din acest moment îți reduc leafa pentru moment cu 100%. Ei bine, domnule, află că n-am nevoie de leafa dumitale și că decât să mă fac socialist, mai bine mă apuc de muncă. Am 2 mâini, mă voi hrăni cu ele, am să învăț briji. Aia și la revedere. Auzi, domnule, ce încăpățânat. Și totuși am nevoie de el, că e capabil să umple cafenelele cu cine știe ce vorbe. Cum a plecat papa așa de supărat? Vai, iar m-ați certat? Dacă e încăpățânat și refuză, i-am tăiat leafa ca să-l pedepsesc. N-ai știut tu cum să-l iei. Povru papa. Am încercat în toate felurile. În orice caz, nu poți să-l lași fără un ban în buzunar. Dă-i o amendă și gata. Amelie, eu nu iau lucrurile astea în glumă. Da, și nici eu nu pot să le iau în serios. Discursul e gata? Mi se pare că avem puțină emoție. Emoție. Parcă e primul discurs pe care îl țin la un congres politic. Nu uita că sunt fiul lui Spirache Necșulescu, care a rămas celebru în istoria politică a țării prin unicul discurs pe care l-a ținut în viață. La cât trebuie să fii la congres? Peste o jumătate de ceas. Așa. Conașule, a venit fratele dumneavoastră. Ce vrea? Spune că nu sunt acasă. Ei, aș spune eu, conașule, dar nu pot. De ce? Sunt adventistă, conașule, și noi nu mințim. Bine, poftește-l pe Traian, Ana. Dragă, te rog să dai afară imediat și să angajezi alte servitoare. Ortodoxă, catolică, inochentistă, cum o fi. Numai să știe să și mintă. Bine. Că la mine e casă de om politic, dragă, așa? Nu de profet. Nățică, vă deranjez? Deloc, tocmai plecam. Și eu sunt foarte grăbit, te previn. Nu te rețin mult. Atunci, Orovar, șerii și succes. La revedere, cumnate. Să rămână. Vă las în plină istorie. Traian și Decebal. Bună! N-am să spun decât un singur cuvânt, moșer. Da, îl știu. Unul singur, dar la plural. Bani. No, un gir. E același lucru, citit de andoaselea. Nu dau.
M-am tămăduit de autografe. Nu mai dau autografe, nu sunt artist de film. E vorba de o sumă neînsemnată, 10.000 de lei. Nu dau, domnule, nu dau. Auzi? Ce contează 10.000 de lei la tine? Un fleac. Da. Pentru ce-ți trebuie bani? Parcă eu nu știu. Să-i joci la curse. Toată ziua stai la hipodrom. Dacă îmi faci serviciul ăsta, am să fac propagandă pentru tine. Lasă. Tot hipodromul o să te voteze. N-am nevoie de voturile De ce vă întregi că nu, nu, e inutil să mai insisti. La revedere, trebuie să plec, am treabă. Pe urmare, nu vrei să mi dai? Nu. Bine, ai să mi-o plătești scump, ține minte. Arivistule, demagogule, parvenitule. Ieși afară! Ieși și bine din casa mea! De cava! Lichea! Excropule! Auzi, domnule, 10.000, parcă-i prăsilă de bani la mine. Bonjour, chérie! Oh, ce plăcere! Du-te-i, Nina. Dar ce? M-a enervat puțin măgarul ăla de frate meu. Am să-ți comunic chestii serioase cu privire la congresul la care trebuie să fii peste un sfert de oră. Da. Vin de la clubul vostru. Am informații sigure că ți se pregătește o primire ostilă. De către cine? De către unii din membrii comitetului care nu văd cu ochi buni intrarea ta în partid. Nu știu cine a bătut toba prin cafenele și cluburi, că înscrierea ta la ei e numai trambolina de pe care vrei să sar mai repede în parlament. Ăsta trebuie să fie socrul meu, rabla de socrul meu. El sau altul n-are nicio importanță. Faptul există. S-au aflat și sumele de bani pe care le-ai dat. Cine le-a aflat? Cum cine? Adversarii. Și cine e șeful răzvrătiților? Morinescu, Talpă, cine să fie? Talpă. Talpă. Și cât cere ca să-și ia tălpășița de la întrunire? Nu știu, mult în orice caz. Și ăsta nu lasă nimic, umblă numai cu prețuri fixe. Totuși, tu stai la tine niște bani pentru orice eventualitate, în bancnote mai mărișoare. Da. Și acum te las. Du-te să nu întârzi prea mult. Nu, Nina, mai stai. Ce? Numai o clipă. Tu știi mai bine ca oricine ce importanță are ziua de astăzi pentru mine. Ei bine, înainte de a mă arunca în luptă, vreau să-ți pun o întrebare. Care? Cât ai de gând să mai mă fierbi? Ți-am spus. Până în ziua în care mă voi decide. Nina, lasă-mă să măcar să te însărut. Nu, te murdărești de ruși. Nu, la revedere. Mă duc puțin în recunoaștere și pe la Ministerul de Interne. La revedere. După ce domnul Decebal Necșulescu se examină prelung și cu satisfacție în oglindă, se îndreptă plin de speranțe spre congres. În același timp, pe peronul Gării de Nord debarca într-un cortegiu de hamal și geamantane doamna Miza general Stamatescu, sora lui Decebal, însoțită de soțul ei generalul și de fiul lor Junele Platon. Familia Stamatescu vine la București în vizită la soții Necșulescu. Amelie îi întâmpină în salon de tocmai se întreținea cu avocatul Damian, soțul Ninei, care venise să-l felicite în lipsă pe Decebal pentru succesul pe care incontestabil îl va avea la congres și deodată, profitând de absența soțului, să exprime soției aceeași veche și culpabilă admirație. Odată cu apariția în salon a familiei Stamatescu, discuția generală se concentră în jurul admirabililor talente politice ale domnului Decebal Necșulescu, când deodată a apărut domnul Langada. Generale, am pomenit. Ce surpriză! Ce surpriză! Cher madame! Cher Langada! Mon general! Ma parol de lor, parcă ați dat cu bobi. Astăzi o să avem cu tare și cu tare, familie. O să avem cu tare și cu tare. Și viu de la congres.
Decibal extraordinar. Nu mai spune? Nu spuneam eu. Umblă iarăși după deputăție și probabil că de data asta a nimerit-o. Nu, pe onoarea mea. Nu știu cine a făcut discursul, dar e extraordinar. Am venit acasă mai înainte ca să-i pregătim o primire triumfală. Da, congresiștii l-au primit bine? Oh, ura, aplauze, ovații, cutare și cutare, fluierături, tot. Și fluierături? Nu, e vorba bine, entuziasm, frate. De la primele cuvinte a început să ne cucerească. Cel de tâi m-a cucerit pe mine. Te-a văzut că erai acolo? Da, te cred. Să dai ordine să pună mai multe tacămuri la masă, poate vine și cu câțiva fruntași. Și flori. Trebuie să primim cu flori. Să ne împărțim atribuții. Așa. Eu mă ofer să mă ocup cu vinul. Amelie, unde cheile de la pivniță? De azi dimineață le caut și nu știu unde le-am pus. Hai. Papa, pe tine te rog să te ocupi de aperitive. Telefonează tu la băcănie. Eu îți ajut la sufragerie. Da. Și eu, dacă pot fi de vreun folos, vă stau la dispoziție. Ei, tu odihnește-te, mamă scumpă, că ești obosit de pe drum, că iarăși o să adormi odată cu găinile. Ana, pune mâna, te rog. Așa. Cât suntem, frate, cu toții? Noi 2, noi voi doi. 3, 5. Papa? 7? Ei, nu, papa, 6, nu mă încurca. Așa, pardon. Nina și Bebe 8. Așa. Dar poftim, suntem 13 la masă. Ei, da. Dragă, parcă-i un făcut. De câte ori sunt musafiri la masă, trebuie să fie 13. Bine, Ana, pune 12 dacă nu repede. Și spune-i lui Manole să taie trandafiri și să-i pui în vase. Papa, nu uita de băcănie, auzi? Ar trebui și puțină muzică, nu? Patefonul, trebuie să găsim noi un marș printre plăci. Vezi că găsesc eu că la marșul, slavă Domnului, am o ureche. Și cum o veni, țac, îi dau drumul. Să nu zic că stau degeaba, când toată lumea muncește. Alo? Alo? Dragomir? Dă-mi te rog pe domnul Ilie. Tu ești Ilie? Aici l-am gadat. Bonjour, dragă, Bonjour, dragă, bonjour. Nu, dumitale, lasă-mă. Te rog să-mi trimiți repede acasă 2 kg icre negre moi, 5 cutii omar, 2 kg șuncă Și bicarbonat. Eu zic să nu scoți argintăria bunamilii, dragă. La mesele politice dispar întotdeauna lingurițele. mai ales dacă zici că acum ai ieșit din cuptor. Un purcel la tavă face minuni. Și căpșuri, sigur. L-am găsit! Marșul regimentului 1 geniu. Ăsta trebuie să fie bun pentru ocazii din De toate, ce-ai Ia să-l punem să vedem ce fel sună. Nu, șampanii numai 25 de sute. Nu, băi, nu e nută, dragă. E o masă intimă. Ce? N-aud. Oprește, generale, dragă, că nu mai cere nimic. Te rog, stai! Da. Sigur. Treci la codul lui ginerul meu. Așa, dragă, așa. Mersi, să trăiești. Dar repede de tot. Orice te știam afară de socialist. Mi-a povestit tot adineori Amelie. Și cu toate astea, singurul partid care... Nu ai fi vrând acum să-mi faci apologia socialismului. Nu admit! Dumneata, boier din tată în fiu. Da, eu. Și știi de ce te miri? Fiindcă nu-ți dai osteneala să înțelegi. Ce să înțeleg? Cum stă chestia, domnule, cu tare și cu tare. Aha. Ai fost la ateliere? Nu. La furnale? Nu. În mine? Nu. În porturi? Nu. Cu tare și cu tare? N-ai fost. Du-te și ai să vezi ce e aia muncă, suferință și cu tare și cu tare. Nu vezi că ați început să putreziți ca Danemarca cu Shakespeare cu tot? Te văzui și demagog. Ei bine, noi ăștia demagogi, cum ne numiți dumneavoastră, cafenele de canapele, canapele de cafenea și ganguri de club, nu suntem altceva decât gurile prin care cutare și cutare își țipă, mă înțelegi, scopul, căci trebuie să-i ajutăm, căci dacă nu, aia. Uite, nene, de acolo, proletariatul își țipă durerea de când lumea. Ei, ce mă privești? Eu azi am aflat. Și imediat ți-ai pus gura la dispoziție. Iată. Bravo, Acoane Iorgule, și la mai mare. Te văzui și o parlăr.
Ia uitați-vă în ce hal a aranjat florile. Nimic nu se face până nu pui singură mâna. Papa, ai telefonat? Totul e în regulă. Ei, bravo. A venit! A venit! Ei sunt! În 2 mașini! O să fim 13 la masă, să fiți! Iată, inviți, l aduc pe brațe, pe sus. Bravo lui! Hai să ieșim înainte cu urale! Fii gata cu marșul, generale! Sunt gata la datorie! Platon, ține buchetul ăsta de flori să-i oferi tu, Hai, gata, vin! Atențiune! Ascultă comanda la mine! Doamne, dar ce s-a întâmplat? Dar parcă-i și un doctor printre ei. Dar aia cu care au venit nu-i mașina salvării? Cu turbanul ăla la cap, parcă invalid de război. Ura! Nu vezi că e natură moartă? Dumnezeule! Dar e lecinat! Dar ce i s-a întâmplat, Dumnezeule? L-au asasinat! Oprește marșul, general! E ceva! Dar ce s-a întâmplat, doctore? Nu vă neliniștiți, nu e nimic, absolut nimic. Nu-i nimic, dar ce i s-a întâmplat? Eu văd că e mort. L-au împușcat? Nu, doamne, nu, numai l-au bătut câțiva derbedei. O agresiune mărșavă a oligarhiei și de nefericire neizbutit. Bătăușii au fost prinși și... Păi el e obișnuit cu bătaia de mic. Doctore, spune-mi, te rog, adevărul. Repet, doamnă, că nu e nimic, puțină spaimă și câteva zgârieturi. Dar de ce tace? Când tace el e semn rău. L-o fi plesnit peste gură. A fost lovit prin surprindere și până să-și dea seama ce îi se întâmplă, cum era și firesc, a leșinat. Dar în câteva minute însă și va reveni complet. Decebal. Cu noi a vorbit tot timpul în mașină. Decebal. Misiunea mea cred că s-a terminat. Acum e acasă în afară de orice pericol. Mulțumesc. Sărut mâna, doamnă. Și vă rog să fiți liniștită. Am onoarea? Onoarea să vă salut. Îți mulțumesc, doctore. Și-a revenit. Dă-mi voie să-ți strâng mâna. La revedere, domnule Exilescu, la revedere și nicio grijă. Da. Dragii mei, am stropit cu sânge cea mai frumoasă zi din viața mea. Ți-au spart capul? Nu, mi-a curs din nas. Dar de ce te-au bătut? Cine? Tu ești Miza. Sărioara mea dragă. Sunt și eu. Dar când ați venit? Și să nimeriți tocmai într-o clipă ca... Uite, am venit să-ți facem o vizită cu generalul și cu Platon al nostru. Mi s-a părut că vă este dor de noi. Da. Și-am venit adineauri și noi cu trenul. Vai de capul meu. Dar nu pricep deloc, Decebal. De ce-o fi trebuit să te bată? Cum de ce? Ca să mă suprime. Da, ca să mă scoată din luptă. Dar acum sunt mai îndrăjit ca niciodată. Țineți minte vorba mea. De azi înainte, socialismul începe să trăiască cu adevărat. Da. Nu te-au bătut socialiștii? Dar de unde? Ei m-au primit cu entuziasm, cu elan, cu frenezie. M-a bătut guvernul, domnule, cu bătăuși plătiți special pentru asta. Ce are guvernul cu tine? A simțit că intrarea mea în luptă pe față e o lovitură mortală pentru el și atunci a decis să mă trimită pe lumea cealaltă. Nu era mai bine pe vremea tătii? Plăteai și te alegeai. Conașule, a venit un comisar. Vrea să vorbească numai decât cu dumneavoastră. Da, lăsați-mă singur, vă rog, să vedem ce vrea. Da, mersi. Trebuie să fie pentru anchetă. Numai să nu te obosești, dragul meu. Un om ca mine nu obosește niciodată. Vezi, bărbate, bătut și tot nu obosește. Fericită femeie trebuie să fii, draga Meli.
Hai, Platon! Da. De ce nu vrei să rămân cu tine? Nu, nu, mulțumesc. Duceți-vă la masă, viu și eu numai decât. Să trăiți. Am onoarea să vă salut. Ce este? Sunt comisarul de la Circa în care s-a ținut congresul. Am venit la dumneavoastră spre a vă aduce la cunoștință că cei doi indivizi care au săvârșit odiosul atentat împotriva dumneavoastră, cu toate presiunile pe care le-am făcut asupra lor, refuză să facă vreo declarație, declarându-ne că nu voie să ne declare adevărul decât în fața dumneavoastră singur. Drept care, știind că vă găsiți în stare imobiliară în pat, i-am adus aici, rugându-vă să binevoiți a dispune. Să nu fie un truc, pentru ca odată în fața mea să încerce din nou să mă suprime. Să trăiți. Imposibil. Îi aduc în fața dumneavoastră legați. Și pui gardieni să păzească la uși. Așa. Nu că mi-e frică pentru mine, nu. Dar viața mea nu mi mai aparține. E a țării și nu am dreptul să-i o iau. Nu să trăiți. Pe garanția dumitale îi primesc. Vă rog să aveți toată încrederea. Eu l-am prins și pe tata moșu. Atunci să vii. Apropo, ca măsură de prevedere, lasă-mi, te rog, revolverul dumitale. Cu plăcere. Puteți să și trageți, că nu-i încărcat. Îți iau așa, ca pardon, bibelou? Haide! S-au luat așteptate invitații speciale petrăilor. Îi lăsăm aici, domnule comisar. Da. Iar voi, gardieni, treceți pe la uși. Așa. Unul colo, celălalt dincolo. Aici păzesc eu. Domnule Nexulescu, când aveți nevoie de mine, vă rog să sunați odată lung. Eu aștept sub sonerie. Așadar, dumneavoastră sunteți criminali. Da, noi suntem, să trăiți. Și de ce ați vrut să mă omorâți? Ce v-am făcut eu dumneavoastră? Cu dumneavoastră noi n-am avut nimic. A fost o eroare din greșeală. Noi am avut ordine să batem pe altul și am greșit adresa. Ne-a păcălit un șmecher. De la cine ați avut ordin? De la oamenii noștri. Da. Și pe cine ați avut ordin să bateți în locul meu? Păi am vrut să batem pe ăsta, pe domn Marinescu Talpă. Și cum nu-l cunoșteam bine la figură, am rugat pe un șmecher să ne arate care e dumnealui. Și așa că... Da. Și așa că când a fost la o adică ne-a arătat pe dumneavoastră, așa că noi ne-am făcut datoria în cunoștință față de dumneavoastră, din greșeală, care nici n-am avut nimic cu persoana dumneavoastră. Și de aceea am spus la poliție că degeaba ne bate, că noi nu vrem să spunem adevărul decât față de dumneavoastră, precum ca să știți că noi n-avem nicio pretenție de la dumneavoastră. No, s-a greșit. Greșeala e de la Dumnezeu. Dacă îl băteam pe el de trebuia, da, atunci eram vinovați. Dar așa, de ce să ne bată pe noi pentru o greșeală? Da. Îl cunoașteți pe individul care v-a indus în eroare? Fiți, a venit un domn. Zice că e fratele dumneavoastră. Păi să-i dau voie să intre. Da, lui poți să-i dai drum. Stăiți. Ofițul! Ce faci, ceva, dragă? Muzică, ce s-a întâmplat? Uite, el! Tamalapon s-a prezentat. Noroc n-ai. Cum? Cine-i dumnealui? Șmecherul cu coneacul. Da, e băiat bun, săracul. Uite, a venit să se predea de bunăvoie ca complice. Cum? Omul ăsta este individul care m-a arătat pe mine în locul lui Marinescu Talpă? Uitați-vă bine la el! Păi ce, avem orbul găinilor? Spune șefule singur că nu crede. De unde? Cunoști pe oamenii ăștia, Traiane? De unde să-i cunosc? Noi am văzut în viața mea. Dar ce vor? Ce vrem? Să spui adevărul. Asta vrem. Adică pe noi de ce să ne umble de cucuie la poliție și pe tine nu? N-am lucrat cu toții. Acum să împărțim câștigul. Taci mă, că el a zis că n-are nicio pretenție la parte. Aha.
Probabil că mă confundă cu cineva. Cine te confundă, mă, noi? Noi dovedim că spunem adevărul. Dovediți! Ia poftiți dumneavoastră să vă suflăm în gură cu toții, să vedeți că mirosim la fel la coneac, că doar dintr-o sticlă am băutură cu toții. Aș nu mă pretez la asemenea scenări. Suflă, Traiane, zic! N-ai să ieși de aici până nu sufli? Să sufle! Noi de ce am suflat? Suflă, n-auzi? Stai să suflu eu una, acum de o să mă ții minte. Pune mâna pe el! Pune mâna pe el! Unde vrei să fugi? Ardir! Da. Mis mâna pe el. Da, bine. Vreți mai încet. Ordin, domnul Nexulescu. Arestează și pe ăsta! E complicile dumnealor! Din ăsta mi-ai fost. Ia de la mine aici, puișorul. Îmi pare rău că nu te-am tras cel puțin mai bine. Dar da, să ne mai întâlnim noi, domnule deputat Necșulescu. Ia, mâncați-o pe ăsta proaspătul. Noi ți-ai găsit, șefule, să te pui la șmecherie, Ai fost prost că n-ai suflat. Că ai băut suică la urmă și ți-a luat mirosul de coneac. Ura! Că acum ți-o trimit la dantist. Ia, ieșirea pe aici câte unul. Haide, mă! Inflație. Au făcut declarații complete, nu? Senzaționale. Am să le comunic direct ministrului de interne. Să trăiți. Și cu noul arestat ce facem? Să-i aplic și lui Constituția conform legii? Până la ultimul paragraf. Înțeles, să trăiți. Am onoarea să vă salut, am înțeles. Uliu, mamă. Rămas singur, Decebal se sculă binișor de pe pat și se așeză într-un fotoliu comod, pipăindu-și gânditor cu cuiele. Pe neobservate, Nina intră în cameră, se apropie tiptil de Decebal și, pe la spate, îi acoperă ochii cu mâinile. Cucu! Oh. Socrul meu. Mersi. Nina, tu? Chiar la tine mă gândeam în clipa asta. Taci să nu ne audă nimeni. Am fost la ușă și am auzit tot. Trebuie să telefonezi imediat la poliție și să intervii să fie puși în libertate. Atât cei doi indivizi cât și Traian. Să... No, asta niciodată. Tu taci și ascultă. Vin de la Ministerul de Interne comisiune. Bătaia ta a făcut o senzație enormă. Prietenii tăi politici au protestat până la palat. Tot Bucureștiul fierbe. Edițiile speciale sunt gata să apară. În acest moment ești omul cel mai important din capitală. Cazul, deci să speculezi norocul ăsta care ți-a venit din senin. Da. Și ce să fac? Demisionezi imediat de la socialiști și treci cu guvernul. Da, e o nebunie ceea ce îmi ceri. Nu e imposibil. Ministrul de Interne nu așteaptă decât un singur cuvânt. Gândește-te, la socialiști nu ești sigur de alegere. Dacă treci cu guvernul, ți se garantează un loc de deputat. Cap de listă într-un oraș de provincie. Într-o bună zi ești în Parlament. Da, nu înțeleg ce interes poate avea guvernul să-mi propuie una ca asta. Dar e foarte simplu, dragul meu. Guvernul și-a luat sarcina să facă alegeri libere. Și dacă de la prima întâlnire fruntașii opoziția au început să fie bătâți, situația lor e compromisă. Avându-te adversar, bătaia ta se speculează, îi se dau proporții, se face atmosferă. Fiind cu ei, bătaia ta nu mai rămâne decât un fapt divers, izolat, fără importanță. Da. Nu. Nu? Nu. Cum nu? Nu. În orice caz, nu pot să dau un răspuns imediat. Să mă mai gândesc, să mai reflectez. Să-mi întreb conștiința. Nu e timp de fleacuri. Dacă lăsăm să treacă măcar câteva ore, se va afla că ai fost bătut din greșeală și n-ai nici măcar acest merit. Și atunci, în loc de martir politic, devii ridicol. De aceea ți-am spus că trebuie să îi liberezi imediat pe arestați. Le dai libertatea în schimbul tăcerii. Haide, hotărăște-te. Bine, dar... Nu te juca cu norocul că nu-ți vine de 2 ori în viață. Ai mai trecut prin atâtea partide. Ce o să mai fie dacă mai treci printr-unul?
Da, vezi că ăsta e ultimul. Ei, așa, parcă nu poți reintra în cele din care ai plecat. Haide, Decebal, ai încredere în mine. Nina. N-ai spus tu că eu sunt steaua ta cea bună? Și cu cât mai sus te ridici tu, ține minte, cu atât devin eu mai căsătoare. Nina. Lasă-mă să te sărut. Și la mai mare, domnule deputat. M-ai convins, draga mea. Mă duc să duc răspunsul ministrului. Nu uita să telefonezi la poliție. Pentru Traian. Drăgia dragului, nu e fată proastă, Nina. Bă-ți Decebal, dragă. Nu. Ce, nu ți-e bine? Nu. Vreau să-ți fac și eu o bucurie. Să mă ierți că te-am necăjitat dimineață. Vezi însă că mie îmi trebuie multă vreme să mă gândesc. Să mă gândesc temeinic. Nu puteam să iau o hotărâre pripită. Dar acum am venit să spun că sunt de acord cu punctul tău de vedere și diseară merg cu tine. Adică mergem cu toții la balul de care spuneai. Nu, domnule. Nu ne mai ducem la niciun bal. De ce? Pentru că adineauri am trecut la țărăniști. Tocmai când mă hotărâsem și eu... Țara a vrut-o și țara știe întotdeauna ce vrea. Aia e. Și astfel, Decebal Necșulescu, neputând rezista tentației de a sui pe scaunul de deputat, și-a schimbat convingerile politice și a acceptat să candideze pe lista guvernului. Și iată-l acum pe Platon, fiul Mizei și nepotul său, pe care și l-a făcut secretar, plătind onorariile alegătorilor care l-au votat pe domnul Decebal Necșulescu după un sistem care nu s-ar putea spune că nu-i ingenios. Ai jurat? Da. Semnează și pune data. Așa, bun. Unde e jumătatea dumitale? Poftiți. Nu e falsificată, că m-am uitat eu când mi-a dat-o domn deputat întâi, înainte ca să votez. Domnișoara Miții. Da. Vezi fișa numărul 11.544. Seria bancnotei 0. 734. 734. 734. Da. 11.544. Așa. Acum să lipim frumușel. Așa. Și acum poftim. Hârtia de 500 e întreagă ca de la început. Poftim. E în regulă. Să trăiți. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Ia vezi, Mițișor, mai e careva de lichidat? Da. Uf, că mulți au mai fost și astăzi. Chiar că o invenție din astea nici nu mi-ar fi trecut prin minte. Deștepte unchiul Decebal. Rup hârtia de 500 în două, dai jumătate arvună, votezi așa cum trebuie, primești și cealaltă jumătate. Așa zic și eu, n-are cum să te tragă pe sfoară, nu? Mai e cineva? Pentru astăzi am terminat cu poporul. Domnișoară, te rog corespondența. Poftiți, domnule deputat. Da. De mine mai aveți nevoie? Aș avea puțină treabă în oraș. Da, poți să te duci, domnișoară, da. Unchiule, mă duc și eu. M-a rugat mama să ies cu ea în oraș și până la croitor. Bine, du-te, dragă, nu mai am nicio treabă cu tine. Când termini, vii direct la cameră. Da. Orvar, unchiule. La revedere. Da. Grele zile, domnule. Grele. Dar a ieșit bine. Costă, da face. Cine? Intră!
Bonjour, dragul meu! Ce mai faci, a? Bine că te mai gândești și la mine, dragă Damiene. Cum să nu mă gândesc? Și încă am venit la tine cu o chestiune foarte importantă. Ei, taci, ia spune. Trebuie să știi de la început că misiunea mea e foarte delicată și că numai în baza prieteniei care ne leagă am consimțit să fac oficiul de mijlocitor între tine și o terță persoană de care vom vorbi imediat. Uite, în afaceri, dragă, nu mă bag. Nu de altceva, dar nu e încă momentul. N-am încă destulă popularitate și nu sunt încă destul de tare în partid ca să mă pot lansa în afaceri. Când o să fiu ministru, da, atunci putem sta de vorbă. Despre ce afacere e vorba? Stai puțin, frate. Nu, stai. Dacă e vorba de afacerile astea din care învârtesc deputații, îți răcești gura degeaba. Nu, să știi. Eu nu sunt omul care să mă bucur la 2 lei acum când pot să iau 5 mai târziu. Nu. Nu e vorba de niciun fel de afacere parlamentară. Nu? E vorba de una pur și simplu sentimentală. Sunt trimis unei femei. Ce femeie? Nu o cunoști, nu. Și ce vrea de la mine? Ce vrea? Ce poate să vrea o femeie îndrăgostită de la omul pe care îl iubește? Îndrăgostită, mă? Ce tot vorbești? Îndrăgostită și încă cum, ca o nebună. Praf. Fugi, mă, de acolo. Ia spune cine. Deși nu mă interesează, dar știi, m-ai făcut curios așa. Mi-am dat cuvântul de onoare că nu-i spun numele. Vrea să rămâi anonimă până mâine seară la 12 când te așteaptă la ea. În strada Florilor, numărul 8. Anonimă? Și de unde mă cunoaște pe mine? De la Parlament. Așa, Te-a văzut prima dată acum 3 luni când ai vorbit la mesaj. Și de atunci vine regulat la ședințele camerei ca să te vadă. Ai început să calci pe urmele lui Gambetta, șefule. Cucerești femeile cu discursurile. E bine. Ia stai, nițel. Zici că mă cunoaște de 3 luni? Da, cam așa ceva. Asta ar fi extraordinar. Ce? Ea trebuie să fie. Cine, frate? Nu știu, nu o cunosc. Tot ce pot să spun este că femeia asta a făcut să vibreze în mine o coardă nebănuită. Scrisorile ei... Cum? Ți-a scris și scrisori? De 3 luni. În fiecare săptămână primesc câte o scrisoare de la ea. Uite, chiar adineauri când ai venit tu, asta făceam. Citeam o scrisoare de la ea. Bine, dar... Bă, Damiene, nu puteai să-mi aduci o veste mai bună ca asta? Îmi vine să te pup, mă, Damiene, pe onoarea mea. Și hai să mă întreb, pentru ce? Pentru că tu nu știi ce înseamnă femeia asta pentru mine. Am cunoscut milioane de femei în viața mea. Ei bine, niciuna, înțelegi? Niciuna n-a știut să-mi pătrundă mai teribil în suflet cum mi-a pătruns asta. Cum văd, ești amorezat bine. Lulea, mă! Lulea! Ce n-am făcut până acum să o descoper? Cât n-am rugat-o să iasă din umbră, să-mi spună cine este. A fost degeaba. N-am putut să o conving nici până astăzi. Prin urmare, îi scrii și tu? Te cred. Îi răspund la fiecare scrisoare post-restant. Și cu toate că am făcut fel de cercetări, n-am putut să aflu cine e persoana. Dacă ai ști ce splendoare de femeie e, mă... Tu o cunoști? Da, din copilărie. Am fost ca frații, până s-a măritat. Până s-a măritat. E măritată? Da, și... Atunci înțeleg de ce n-a vrut să iasă din umbră atâta timp. Cât trebuie să fi luptat ea săraca până s-a hotărât. Și zici că e frumoasă, mă? Ți-a pus Dumnezeu mâna în cap. Și acolo, în strada Florilor, unde trebuie să ne întâlnim, cine stă? Nimeni, e o garsoniera mea pe care v-am pus-o la dispoziție. Mersi, ești foarte drăguț. Da, ce faci cu garsoniera de obicei? Oftez în ea. Tu... Va să zic că și tu. Da, și eu. Numai că eu n-am norocul tău. Femeia pe care o iubesc eu nici nu-mi scrie și nici n-are de gând să vină pe la mine.
De 6 luni mă amână în fiecare zi. N-ai întrebat-o până când are de gând să te amâne? Ba da, până în ziua în care se va convinge că o înșală bărbați. Jata e măritată! Da, un dobitoc. Dobitoci au noroc de femei de-astea. Cât e ceasul? M-am luat cu vorba. Trebuie să zbor la bancă. Am ședința Consiliului de Administrație. Mergi? Mai rămân, am vorbit cu Nina să vină să mă ia. Da. Eu într-o jumătate de ceas mă întorc. Așa. Atunci, cum rămâne cu chestia de mâine seară? Mă? O conduci tu acolo, da? N-ai nevoie de nimeni. La 11:30 iei o mașină și te duci direct. Intri ca la tine acasă. Uite și cheia. Așa, mă, dacă ai ști cât sunt de fericit, Damiene, îmi pare rău de tine că nu poți fi la fel. Dar nu-i nimic, nu-i nimic. Ai și tu puțină răbdare. Poate să hotărăște dobitocul să-și înșele nevasta. O, atunci o să-mi iau și eu garsonieră ca să te servezi. Pa, pa, pa. Amelie! Amelie! Vino repede, Amelie, repede! Bucură-te! Am o veste mare pentru tine. Ce s-a întâmplat? Bărbatul tău te înșală. Ei? Ce zici? Ești mulțumită? Nu se poate. Imposibil. Ba da? Minți. Cine știe ce ai născocit crezând că astfel mă vei convinge să scad în brațe. Și mi-ai spus tu că nu aștepți decât un pretext? E bine, acum îl ai. Ia loc, te rog, și ascultă ce am să spun. N-am nevoie de explicații. Vreau dovezi palpabile. Dovada palpabilă nu o poți avea decât mâine seară la ora 12 în strada Florilor numărul 8. Acolo îl vei găsi pe soțul tău în brațele unei femei. Nu se poate. Nu se poate. Regret că trebuie să te dezamăgesc, dar Decebal era decis de mult să te înșele. La rândul lui, el n-aștepta decât un pretext. Ei bine, eu n-am făcut decât să servesc acest pretext. Regele pretextelor. Ia spune-mi, ce ai făcut? Nimic altceva decât un comision din partea unei doamne care îl invită pentru mâine seară la ora 12 la o conferință politică în doi. Cine e această doamnă? Trebuie să-mi spui imediat. Alminteri refuz să te mai ascult. Cine e, n-are importanță. Nu te gândi că ar fi măcar o femeie de lume, ori măcar vreo femeie îndrăgostită de el. Nu. E pur și simplu una din acele femei care nu pierde nimic dacă petrece o noapte în tovărășia unui bărbat. Înțeleg. Ai plătit-o tu ca să momești cu ea slăbiciunea unui bărbat. Și asta numești tu dovadă că mă înșală? Cu atât mai mare e dovada că soțul tău te înșală, cu cât e mai puțin importantă femeia. Un om care e capabil să alerge la prima chemare a unei femei pe care nici măcar nu o cunoaște, înseamnă că în orice clipă e dispus să calce legile căsnicii și că nu așteaptă pentru asta decât ocazia. Exact ceea ce am avut eu de demonstrat. Nu mi-ai demonstrat nimic. Eu nu numesc asta înșelăciune. E prea mare cuvântul și e prea puțin importantă greșeală. Așa? E atunci află că femeia de care vorbim reprezintă în ochii soțului tău cu totul altceva decât divertismentul îngăduit de principiile tale de soție. De 3 luni de zile, domnul Decebal întreține o corespondență amoroasă cu această femeie, cu această adoratoare necunoscută. Și de unde știi tu asta? De unde știu? Poftim? Privește aici, în sertarul ăsta. Poftim? Numai scrisori. Da, și ce vrei să spui cu asta? Cum ce vreau să spun? Mă rog, îi scrie o femeie. Și îi scrie foarte frumos. Unde vezi dovada că mă înșală? În faptul că prin nu știu ce confuzie petrecută în capul lui, Decebal e convins că mâine seară la 12, în strada Florilor numărul 8, în locul femeii plătite de mine, îl așteaptă zâna lui din scrisoare. Nu, asta nu. Asta nu se va întâmpla niciodată. Dar ce te privește pe tine dacă e una sau cealaltă? Faptul va exista. Amelie, inima mea stă de 6 luni la picioarele tale. Bine. Dacă îl prind mâine seară,
poți să-ți ridici inima și să o pui la loc. Așadar, ești hotărâtă să te duci să-l prinzi. E singurul mod de a mă convinge că îmi spui adevărul. Sper însă că n-ai intenția să faci scandal. Da, și eu sper că n-ai intenția să mă înveți ce am de făcut. De aici înainte, rolul tău s-a sfârșit. Acum te rog, lasă-mă singură. Am nevoie să fiu absolut singură. Înțeleg, Amelie. Și atunci, mâine seară, cu ajutorul lui Dumnezeu... La revedere! Damian singur, dezorientat, măsură de câteva ori cu pașii covorul biroului, apoi se hotărâ să plece, dar ușa se deschise și a apărut Nina, soția lui. Nina! Doar în casa altora ne mai întâlnim și noi. Dar ce cauți aici? Te credeam la societate. Am trecut 5 minute să vorbești ceva cu Decebal. Cred că n-ai făcut imprudența să aduci vorba despre afacerea cu textilele. Nu. Tu nu știi că în chestiile mele personale eu nu mă amestec niciodată? Le știu doar în mâini bune. În mânuțele astea mici și scumpe. Dacă o pleznim cu textilele, cu primul tren după încasarea șperțului, pleci să te odihnești o lună în străinătate, da? Da, am impresia însă că Decebal o să se lase greu. Bine, dar nu uita că tu l-ai făcut ceea ce este, e creația ta. E obligat de să nu-ți refuze nimic. Știu numai că între Decebal cel care era și cel care e astăzi e o mare deosebire. Nu numai că n-a făcut nicio afacere, dar s-a impus și și-a creat o popularitate fără pereche și o cinste revoltătoare. În definitiv, dacă face nazuri, mai dăm și lui. Da. Dacă pun chestia așa, e pierdută dinainte. Niciodată nu e bine să oferi unui hoț ceva. Trebuie să-i lași totdeauna impresia că fură el. Altminteri, îl iei drept om cinstit și îl jignești. Vorbești ca din carte, pe onoarea mea. O carte pe care de la un timp ai neglijat să mai răsfoiești. Nina, dar cum poți să spui una ca asta? Când tu știi că gândul meu e numai la tine, că singura preocupare ești tu. Nu toci, o femeioatule. Mă, uite-te la mine. În ziua în care mă vei înșela, sunt văduvă. Văduvă! Mi se pare că s-a întors Decebal. Hai, acum pleacă. Vreau să fiu singură când discut cu el. Treci pe dincolo. La revedere, Nina. Ce plăcere să te găsesc aici și încă singurică. Ia loc. Mersi. Văd că ai ceva important să-mi spui. Se vede gravitatea pe chipul tău. Ce s-a întâmplat? Am fost la Ministrul Comerțului în chestiunea de care ți-am vorbit. Totul e aranjat. La articolul 57 din legea asupra importului textilelor, tu propui amendamentul ăsta. E scris chiar de mâna ministrului. La articolul 57 din legea importului se concesionează... Bine, dar dacă se admite amendamentul ăsta, se pot face sub oblăduirea legii afaceri imense de 10 de milioane. Și ce le faci tu? Dar ce sunt eu să fac afaceri pentru alții? Faci pentru mine. Ia te rog. Nu văd ce amestec poți avea tu în chestiunea importului de textil. Cum ce amestec pot avea? Bărbatul meu va fi administratorul delegat al societății care se va înființa pentru a obține concesiunea importului de textile. Firește, dacă amendamentul va fi admis. Gândește-te că avem amândoi obligații față de el. Da? E sigur. Eu n-am nicio obligație față de bărbatul. Cum? Când de 3 luni de zile i-ai luat nevasta, cred că ai cel puțin o obligație morală. Știi că am impresia că a început să ne cam bănuiască. Și înțelegi, un scandal public n-ar fi deloc convenabil pentru tine. Dacă n-are altă treabă decât să stea în sufletul nostru, sigur că o să afle într-o zi. Tocmai de-aia trebuie să găsim o treabă, o ocupație. Uite, Consiliul ăsta de administrație i-a răpit tot timpul. Am putea să fim liberi, complet liberi. Totul nu depinde decât de tine. Fericirea noastră stă, după cum vezi, într-un simplu amendament. Îmi pare bine că mi-ai adus vorba tu întâi de chestiunea asta cu libertatea, pentru că și eu vreau să-ți vorbesc. Vezi? Cred
că cea mai bună soluție pentru amândoi este Da? să mai rărim puțin întâlnirile. Poate chiar să le întrerupem de tot pentru un timp oarecare. Cu alte cuvinte, ruptură. Domnul deputat s-a plictisit și vrea să-și recapete libertatea. Așa. Ei bine, dragul meu, nu. Vom continua să fim și mai departe ceea ce suntem unul pentru altul. Și dacă va fi să se întâmple vreun scandal, vom trage consecințele împreună. Tot așa cum am împărțit și avantajele. Sigur, ție-ți convine. M-am plictisit, mi-e frică de scandal, la revedere. Da? Dar eu ce fac? Tu redevii o femeie cinstită. Pentru nimic în lume. Prefer de 1000 de ori scandalul. Da, îți convine, te cred. Un scandal de soiul ăsta nu-ți face decât reclamă. Domnul deputat Necșulescu, prins în flagrant delict cu soția domnului Bebe Damian, avocat fără procese. Da, nu uita că eu te-am făcut ceea ce ești. Acum nu mai mi-este teamă. Nu. Nici de tine, nici de fratele meu și de niciunul care îmi știți secretul. N-aveți decât să spuneți că am fost bătut din greșeală. Ei și? Acum însemn ceva prin mine însumi. Am dovedit-o cu vârf și îndesat în Parlament. Fiindcă ți-am făcut eu atmosferă. Mi-am creat popularitate, doamnă. Plătindu-ți voturile după ideea mea cu jumătăți de hârtii de 500. M-am impus prin calitățile mele. Ori de câte ori mi s-a prezentat ocazia. Pentru că mie nu-mi trebuia decât ocazia ca să arăt ce pot. Da, n-are nicio importanță dacă această ocazie mi s-a prezentat din greșeală. Totul este că nu m-am desmințit pe urmă. Așa că din acest punct de vedere și tu și ceilalți puteți să faceți ce vreți. M-am săturat de amenințările voastre. Cum te păcălești. Tu nu-ți dai seama că nu ești nimic prin tine însuți. Da. Că dacă ai ajuns ceea ce ești pentru că am vrut eu să ajungi. Că e de ajuns să spun un singur cuvânt ca să te transformi în ceea ce ești. Într-un escu oarecare, ambițios și arivist, trecut prin toate partidele, muiat în toate doctrinele și intrat dintr-o eroare în Parlament. Ei bine, azi vin să-mi revendic partea mea. Să intru în pâinea după care atâtea generații de ești au făcut zâmbre. Nu mă interesează mijloacele prin care am ajuns și vreau să ajung. Știu numai că în mine simt chemarea unei forțe nevăzute care mă ajută să calc peste toate piedicele, să înving toate dificultățile. Nu e forță, e inconștiența tipică a parvenitului. Și dacă vei ajunge vreodată acolo unde râvnești, să știi că numai prin ea ai ajuns. Fie și așa, doamnă. Da? Numai să fie. Escu nu se dă îndărât de la nimic. Îmi place că-ți faci aproape un titlu de noblețe din Escu ăsta. Am și de ce. Sunt un Escu pur sânge. Ești o canalie, aia ești. Și pentru că ești atât de tare, domnule Escu, înainte de a lupta cu un guvern și înainte de a cuceri o țară, te previn că va trebui să învingi o femeie. O simplă femeie. Astăzi chiar, soțul meu și Amelie vor ști tot ce a fost între noi. Nina, n-ai să faci una ca asta. Te opresc. Cu ce drept? Dacă nu cu altul, cu cel pe care mi-l dă forța. Ce ai să-mi faci? Da, cum? Parveniții nu știu să tragă cu revolverul. În definitiv, ce vrei, dragă, de la mine? Da. Să jucăm cu cărțile pe față. Ce mi-ai făgăduit? Dragostea ta și apoi amendamentul. Bine, sunt de acord. Dar să alegi ori una, ori alta. Bănuiam că o să-mi propui alegerea. Ei bine, am ales. Azi după amiază propui amendament. Nu uita, la articolul 57 am ordinul scris la mine. Poftim. Și unde mai pui că are antetul prezidenției de Consiliu? Când mi-a scris-o ministru, eram în cabinetul premierului. Da? Bine, Nina. Suntem înțeleși. La revedere. La revedere. La revedere. Da. Bine. O să vedem noi cine e mai tare. Alo, domnișoară, dă-mi te rog prezidenția Consiliului de Ministri. Alo? Prezidenția Consiliului de Ministri? Aici deputatul Necșulescu.
Dă-mi, te rog, cabinetul domnului prim-ministru. Alo? Domnul președinte al Consiliului? Am onoarea să vă salut, domnule prim-ministru. Aici deputatul Necșulescu, Decebal Necșulescu. Da, voi fi cât se poate de scurt. Domnule prim-ministru, aș dori să vă vorbesc imediat într-o chestiune foarte gravă, de care depinde în acest moment situația guvernului. Nu exagerez deloc. Am aici dovada negru pe alb că unul din membrii guvernului conduce din chiar cabinetul dumneavoastră de lucru o bandă de misiți care realizează beneficii enorme, bătându-și joc de legi și de țară. Cred că singura soluție momentană este ca ministrul compromis să demisioneze imediat. Înainte de a mă duce la cameră, unde sunt hotărât să dau lucrurile pe față, cu ocazia discuției la legea pentru importul textilelor, vă rog să-mi faceți onoarea de a mă primi. Da, perfect. În 10 minute sunt la dumneavoastră. Am onoarea. Bravo, Dece! Mă rog, frate! Ce? Te-a mai bătut careva de ești așa de vesel? N-am timp de tine acum. Taci, frate! Ce vrei? Bani și încă multicei. Nu mai dau nicio centimă. Destul mă storci de 3 luni de zile. Nu, dar drăguț, ce te silește cineva? Dar de aici mă duc direct la gazete să dau un interviu în privința alegerii tale în Parlament. Da. Fane și cu plișlic, ei de te-au bătut. Nașii tăi electorali o să fie încântați să-și vadă mutra în jurnal alături de a ta. Cei 3 cavaleri ai apocalipsului. Fă ce vrei, du-te unde vrei. Am isprăvit cu tine. M-am săturat de șantaje. Nu mai dau nimic nimănui. Mâine o să vă trâț la picioarele mele ca niște viermi. Toți ăștia care mă furați de 3 luni de zile. Ține minte ce spun eu. Mâine o să mă cauți acasă și n-am să te pot primi. O să vedem care din noi o să-l caute pe celălalt mâine. O să-ți pară rău, atâta spun. Bucuros că a scăpat de fratele incomod, Decebal Necșulescu și aruncă în fugă pardesiul pe umăr, ieși grăbit și cu primul taxi pe care îl întâlni în cale se îndreptă spre prezidenție. Nu trecuse nici o jumătate de oră de când acasă, în salonaș, Amelie se întreținea la o parolă cu soții general Stamatescu și ușa se deschise brusc spre spaima cucoanelor. Ca o furtună intră Decebal Necșulescu cu fața radioasă și ochii strălucind de beția triumfului. Trezește-te, general! Pupați-vă, copii! Sunt ministru! Dragii mei, sunt ministru! Ce ești nebun? Nu sunt ministru! Viu de la președintele Consiliului de Ministri, ministrul Comerțului și-a dat demisia telefonic și în locul lui am fost numit eu. Mâine dimineață depun jurământul. Șampanie! Vreau șampanie! Să ne spălăm pe mâini cu șampanie! Să trăiești, mă! Și la mai mare! Decimal, dragă, Decebal, dragă, n-am cuvinte la îndemână. Emoția în acest moment este prea mare ca să mă exprim. Ei, cum o să te exprimi dacă dormi cu vorba în gură? Pupă și gata, socoteală. Să trăiești, scumpul meu cumnat. Să trăiești, bă, Amelie, tu nu spui nimic, ha? Ba da, să trăiești, Decebal. Te văzui și ministreasă. Bravo, dragă! Dragii mei, vă las o clipă. Mă duc sus să mă schimb. Da. De emoție, ce crezi? Ei, de când l-am cunoscut, am știut că n-ăsta-i stofă de ministru. Fraților, am o noutate extraordinară. Când vă voi spune, o să vă vină rău. E criză de guvern și ce mai cu tare și cu tare se șoptește din sursă sigură că Decebal va fi ministru. Să
Să fii sănătos, nene, că noi știm de mult vestea. Domnule, ce poate ajunge un om dintr-o bătaie? În aceea seară a avut loc în casa proaspătului ministru o recepție pentru sărbătorirea mărețului eveniment. E aproape miezul nopții. Buna dispoziție e generală. Orchestra intonează un tangou la modă și perechile elegante dansează lasciv în somptuosul hall. În jurul bufetului încărcat e mare animație. Bufetul e distins, băuturile fine și invitații ușor amețiți. Cel mai bine dispus e Traian, pe care Decebal morinimos, așa cum îi stă bine unui biruitor, l-a iertat. Într-un colț, retras, Langada se plimbă agitat și gesticulând. Astă seară, marele eveniment politic va fi dublat de unul oratoric. Domnul Langada va rosti ceva mai târziu un discurs în cinsta lui Decebal. Acum, cu o foaie de hârtie în mână pe care își aruncă privirea din când în când, domnul Langada își repetă silitor discursul. Mergem la bufet? Care va să zic că, doamnelor și domnilor, astă seară ne-am adunat aici pentru ca să sărbătorim un eveniment, un eveniment, firul dracului să fie, iar am uitat. Așa. Un eveniment de o importanță capitală, atât pentru noi care ne aflăm aici, cât și pentru întreaga țară care se află afară. Adică, deci, un eveniment de o importanță capitală, știu, un eveniment de importanță capitală, cu tare și cu tare, care se află afară. Știu. Ce faci, Iorgule? Înveți poezie? Traian! Nu, mă cer. Revăd discursul ăla. Îl știam una din ori perfect și cu cât se apropie ora că trebuie să-l țin, nu știu ce am, că nu mai mi-aduc aminte eu. De ce nu-l citești, papa? Cum o să-l citesc? Toată viața mea am improvizat. Dar tu nu dansezi? Nu, prefer să mă distrez la bufet. Hai să te tratez cu un pahar de șampanie. Fac cinste. Poate-ți revine memoria. Nu beau înainte de discursul bătai. Oratorii și primadonele n-au voie să pui nimic în gură înainte de a se produce. Ce, tu nu știai atâta lucru, Traian? Știam, dar nu te credeam primadonă. Eu mă duc să îndreg nițel coardele cu sacâză. Orvar, mă fiu. Bine că am scăpat de asta. Așa, deci ne-am adunat aici ca să sărbătorim un eveniment. Iar am uitat. Dacă acum vine Decebal pe capul meu cu Amelie, ia să o șterg eu mai bine în altă parte, că nu o să învăț discursul ăsta în final el să fie nici până poi. Dar ce-au făcut Dina și Damian când au venit până acum? Ție nu ți se pare curios? Or fi având ei socotelile lor. Oricât, dar tocmai astă seară să lipsească. Dimpotrivă, mi se pare că îi zăresc. Da, chiar este. Asta-i bună. Tocmai de voi vorbeam. Ne întrebam de ce întârziați atâta. Era să nu vin deloc, draga mea. Da? Am o migrenă înspăimântătoare. Dacă nu insista bebe să venim, spun drept, eu aș fi rămas acasă. Nu mă feliciți? Da, adevărat, iartă-mă. Sunt atât de buimăcită. Să-ți trăiască ministru. Felicitările mele, excelență! Vă mulțumesc din suflet, dragii mei.
Felicitările voastre îmi fac cu atât mai mare plăcere cu cât știu că sunt sincere. Nina, dacă vrei să te aranjezi puțin, în camera mea găsești tot ce trebuie. Oh, nu te ocupa de mine, te rog. Vezi zis de ceilalți musafiri. Da. Eu știu rostul, că sunt de-ai casei. Bine, atunci te las, Sheri. Atât ală. Fumezi o țigară bună, Damian, eh? Da, mulțumesc. Toate noroacele pe tine, dragă Deceval. Ieri, ai pus mâna pe cel mai bănos portofoliu din guvern. Și astă seară ai să pui mâna pe cea mai frumoasă femeie din București. Știi că imediat ce a aflat că ai intrat în guvern, persoana mi-a telefonat că amână întâlnirea. Spunea că e frică să nu o intimidezi un om atât de tare ca tine. Da, tu i-ai spus că la ea nu mă duc ca un om de stat. Nu, ci pur și simplu ca om dezbrăcat de glorie și onor. Dar ce nu i-am spus? Până am putut să conving. Așa că te așteaptă. Fericitule! Îți mulțumesc, dragă meu, îți mulțumesc și îți rămân îndatorat. Dacă crezi că pot face și eu ceva pentru tine ca să te vezi și tu tot atât de fericit cum sunt eu în clipa asta, îți pun orice la dispoziție. Poți să contezi pe mine, deși nu sunt atât de priceput ca tine la femei. Ești prea drăguț, Deceval. Sper însă că lucrurile se vor aranja și pentru mine. Poate chiar astă seară. Da, în cazul ăsta să fie într-un ceas bun. 11 și 10. Mai am puțin și o șterg. Dar ce o să zică invitații că o ștergi așa? Am aranjat să-mi dea cineva un telefon din oraș la 11:20 ca să mă cheme urgent la Consiliul de Miniștri. În fața acestui argument, nimeni nu o să aibă ceva de spus. Bună idee! Întotdeauna ți-a venit la timp ideile cele mai bune. Dar tu de ce-ți lași singură nevasta? Uite acolo, mai întreține-o că se plictisește. Eu mă duc să dansez. Îți dau ție rolul ăsta. Da. Singură, Nina? Te așteptam. Pe mine? De ce? Ca să-ți mulțumesc pentru amendamentul pe care l-ai propus ieri la cameră. Ești într-adevăr un om de onoare, n-am ce zice. Mă mir că tu, care ai un cap politic, nu-ți dai seama că singurul lucru pe care îl puteam face astăzi era cel pe care l-am făcut. Dacă m-aș fi dus la cameră și aș fi propus amendamentul, în clipa asta n-ai fi avut în fața ta un ministru. Da, într-adevăr. Trebuie să recunosc că ai fost foarte abil. M-ai biruit cu propriile mele arme. Elevul și-a întrecut maestrul. Felicitările mele. Astă seară sunt atât de fericit că nu vreau să te aud vorbind pe tonul ăsta. Știu, da, m-am purtat cu tine mizerabil. Ei bine, voi căuta să repar tot răul pe care ți l-am făcut. E ireparabil. Începând de astăzi îmi socotesc cariera politică încheiată. Am fost învins. Nu mai rămâne decât să devin o femeie oarecare. Da, în definitiv, poate mi-ai făcut un serviciu, pentru care însă nu-ți mulțumesc. Și totuși sper că în curând ai să mulțumești. M-am hotărât să-l fac pe Damian secretar general al Ministrului de Comerț. Ce zici? Escu nu e chiar atât de canalie pe cât pare, nu? Nu, sigur, e chiar mărinimos. Ei bine, domnule ministru, în numele soțului meu refuz onoarea care îi se face. Cum? Nu poți refuza în locul lui? Ba da, de vreme ce oferta mi s-a făcut mie. E bine, în cazul ăsta nu să-i vorbesc lui. Zadarnic, te asigur că nu va primi. De ceva? Dacă ești drăguț o clipă. Îl scuz, Nina, trebuie să-i comunic ceva urgent. Vă rog. Decebal. Da. A telefonat directorul de cabinet al primului ministru. Te cheamă imediat la prezidenție, zice că aveți un consiliu de noapte. Consiliul de Ministri noaptea, dar ce-au nebunit?
Trebuie să se petreacă ceva grav. Probabil. Da. Bănuiesc eu ce este. Se discută probabil măsurile pe care trebuie să le luăm în legătură cu greva de la manufactura de tutun. Da. Nu se mai astâmpără și socialiștii ăștia. Parcă văd că iar îi facem leoarcă. Altădată te-ai fi revoltat. Acum râzi? Altădată nu eram ministru, dragă. Eu cred că ar fi mai bine să o șterg englezește ca să nu stric petrecerea. Într-un ceas sunt îndărăt, sigur. Dar de unde știi atât de sigur când te întorci? Un consiliu de noapte nu ține mai mult decât un ceas. Depinde de consiliu. Unele țin până dimineața. Mai ales acelea care încep de la 12 încolo. Da. Sunt dezolat dacă voi fi obligat să stau până dimineața. Da. Totul nu depinde decât de natura Consiliului. Aș fi fost încântat să-mi petrec prima noapte ministerială aici cu voi, între ai mei. Dar țara nu-și menajează niciodată oamenii puși să o conducă. Săraci de voi! De ce râzi? Ești atât de amuzant când te cere țara. Isprăvește cu râsul ăsta că mă enervează. Patriotule! Amelie, te rog, nu mai râde. Nu pot. Dacă nu pot. Bine, hai să-mi explici mâine ce a însemnat râsul ăsta. Dar de ce mâine? Îți pot explica și acum. Da, dar acum știi bine că minutele îmi sunt numărate. Da? De cine? De cei care mă așteaptă la Consiliu, dragă. Nu pot începe ședința fără mine. Cred și eu. Ar fi unica ședință în felul ăsta. Un Consiliu de Miniștri fără miniștri. Ce vrei să spui? Că ești ridicol. Tu nu vezi? Ridicol? Pentru ce? Pentru că un om atât de stăpân pe sine, atât de puternic între bărbați, îți pierzi cumpătul de îndată ce o femeie, oricare ar fi ea, își pune mintea cu tine. Dar nu pricep unde vrei să bați. Tu nu vezi că știu tot? Ce știi? Tot nu înseamnă nimic. Precizează. Știu că astă seară n-ai niciun consiliu. Că ți-ai aranjat o convorbire la telefon să pleci de aici la 11:30. Exact. Pentru a te duce în strada Florilor numărul 8, unde te așteaptă o femeie misterioasă cu care ești în corespondență de 3 luni de zile. Amelie, de unde știi tu toate astea? Da, chiar de la ea. A venit și mi-a mărturisit totul. Astă seară chiar. Unde? Aici. Cum femeia aceasta în acest moment e în casa noastră? Sigur. Amelie, îmi dau seama că sunt absurd, că ceea ce fac acum față de tine este un lucru de neiertat. Dar dorința de a ști cine e această femeie e mai mare decât judecata mea. Vreau să o văd, Amelie, înțelegi? O singură dată și îți jur că va fi ultima. Unde e? Da, caut-o. I-ai scris de atâtea ori că dacă ai vedea-o pe stradă, ai recunoaște-o dintr-o mie. Acum e în casa ta. Ghicește-o. Da. Nu văd niciuna dintre toate femeile care se găsesc aici în acest moment pe cea care ar putea să fie ea. Dar ce are atât de deosebit de celelalte? Nu știu. Nu știu cum să-ți spun, cum să-ți explic, ca să pricep mai bine. Uite, de exemplu, are ce-ți lipsește ție pentru a fi o soție ideală pentru mine. Adică? Știu eu, bunăvoința pe care tu n-ai vrut să mi-o arăți ca să-mi scuzi defectele și să-mi menajezi ambițiile. Poate că dacă ți-ai fi deschis sufletul în fața mea, cum ți l-ai deschis în scrisorile pe care le trimiteai ei, aș fi putut să te cunosc și eu mai bine și să-mi dau seama de lipsurile mele. Vezi tu, Amelie, am să-ți fac o mărturisire. Tu m-ai intimidat întotdeauna pe mine. Și asta pentru că în fața ta n-am putut să-mi uit niciodată originea. Dar n-am făcut nimic niciodată ca să ți-o reamintesc. Ba da, fără să vrei. O observație la masă că mănânc brânza cu cuțitul, o remarcă în fața șoferului că mă urc în mașină înaintea ta, mi-o aminteau mai mult decât dacă mi-ai fi spus de-a dreptul parvenit. Dar nu te-aș fi crezut niciodată atât de sensibil. Nici o sensibilitate nu este mai trează decât a omului care vrea cu orice preț să-și uite originea. Nu pentru că se jenează de ea, ci pentru că ea târnă ca o piatră de picioare. Oameni ca mine nu sunt nicăieri și nu sunt ai nimănui.
n-au stare civilă, n-au trecut. Numai viitor. Dar ce fel de om ești tu? Un om hotărât să ajungă cu orice preț, cât mai sus, cât mai repede. De aceea nu mi-aleg niciodată mijloacele. Dar pentru asta am nevoie și eu de un singur lucru: de încredere în mine. Iată de ce scrisorile acestei femei au avut în viața mea importanța pe care o au. Mi-au redat tot ceea ce pierdeam lângă tine, această încredere în mine. De aceea țin atât de mult să o cunosc, ca să-i mulțumesc. Aveam impresia că te duci la randevu cu alte intenții. Nu e adevărat. Ba da. Fiindcă unei femei care îi datorezi atât, nu îi se mulțumește într-o garsonieră pusă la dispoziție de un prieten comun la miezul nopții. Cum? Pentru asta și renunța să vii astă seară și m-a însărcinat pe mine să te înștiințez. Iartă-mă, dar nu pricep deloc. Amelie, tu ce rol joci în toată afacerea asta? Eu? Joc două roluri în același timp. Pe al ei, pe al meu. Cum? E cu putință! Amelie, tu ești corespondenta mea anonimă? Doamne, cât sunt de dobitoc! Draga mea Amelie, nobila mea Amelie. Nu te las. Te caută invitații, trebuie să te duci în mijlocul lor. Amelie. Ce faci, frate? 12 fără ceva, te credeam plecat, te așteaptă femeie. Nu se face una acasă. Lasă să aștepte până o face scurtă. Ce înseamnă asta? E cum? Tu ai luat-o în serios? Ce? Chestia întâlnirii de astă seară. Păi asta e, sigur că... Păi bine, mă, eu sunt om să umblu noaptea prin garsonierele prietenilor ca să mă întâlnesc cu toate aventurierele din lumea asta. Dragă, dar nu înțeleg nimic, nu mărturisesc că... Eu am crezut că e vorba de o glumă, alminteri nici nu mă pretam. Asta zic că nu vrei să-ți înșeli nevasta? Dar nici prin gând nu-mi trece. Amelie e o femeie de înșelat. Și eu sunt omul care s-o înșel la prima ocazie. Sau nu credeam că ai asemenea opinii despre mine. Mă cunoști de atâția ani, ce dracu. Nu ești bărbat, dragă, ascultă-mă pe mine. Ți-e frică de nevastă, dar ăsta e adevărul. Ești laș, scurt. Laș? Pentru ce? Pentru că numai un laș poate să scape din mână o ocazie ca asta. Sau un soț care își adoră nevasta. Bine, treaba ta, e puțin în pază. Am să-i telefonez să nu mai vie și gata. Eu, dragă, am vrut să-ți fac un serviciu și atâta tot. Dacă tu ești prost și ai superstiții conjugale, te privești. Ia ascultă-mă, am impresia că îți pare ție mai rău decât ar trebui să-mi pară mie. Sigur că îmi pare. De ce? Fiindcă tu mă descurajezi și pe mine, așa, când știam că tu ți înșeli nevasta, îmi venea și mie mai ușor să-mi o înșel pe a mea. Nu mi-ești prieten adevărat, să știi. De ce? Eu nu-mi retrag în ceea ce privește persoana care te interesează sprijinul pe care ți l-am făgăduit. Da? Foarte mulțumesc. Singurul sprijin pe care puteai să mi-l dai era să o înșel pe Amelie. Nu văd legătura. Pe cum nu o vezi? Știind că tu o înșel pe Amelie, aș fi avut și eu un stimulent să o înșel pe Nina. Eu sunt un om fără inițiativă, am însă un extraordinar spirit de imitație. Îmi pare rău că în cazul ăsta nu-ți pot fi de niciun folos. Mare noroc are nevastă mea. Îi rămân credincios fără să vreau. Din cauza ta? Ai, sunt încântat. Îi datoram de mult o reparație. Reparație? Da. Tu, Ninei. Da. E cel mai potrivit cuvânt, fiindcă pe de o parte i-am stricat căsnicia și pe de altă parte eu o reclădesc. Tu i-ai stricat căsnicia? Da. Nu înțeleg. Nu, e foarte simplu. Angrenând-o în viața mea politică, am făcut-o să se depărteze oarecum de tine, nu? Fugi, bă! Nu mai face pe pastorul cu mine. De medici mi-ar de mie acum. Oh, și ce bine le aranjasem pe toate. Dar
Ce ai aranjat? E chestia cu scrisorile. Știi ale cui erau scrisorile pe care le-ai găsit în sertarul meu? Apropo, așa e. Ale lui Platon, mă. Ale lui nepotul, secretarul meu. Scria lui una. Și tu m-ai crezut. Uite de la mine. Am eu fason de om care ține corespondența amoroasă cu femei necunoscute. Adevărat, n-ai? Păi n-am, cum n-am? Da. Lucrurile astea nu mai sunt pentru oameni de vârsta noastră, nu? Sunt pentru cei ca Platon. Ai dreptate. Mâine dau drumul la garsonieră. Apropo, să-ți dau cheia că uit la mine. Nu-mi pare rău decât că am plătit chiria pe 12 luni înainte, dintre care 6 am oftat în ea și la 6 trebuie să renunț. 10.000 de lei pe lună. Am oftat de 60.000 de lei. Păi, dar mie ne puteai să-ți cumperi un motor cu banii ăștia, să-ți ție locul la oftat. E, da, ca să nu mai ai timp de oftat, știi la ce m-am gândit? Nu. Să te fac secretar general la ministerul meu, la comerț. Ești singurul om în care pot avea încredere că o să-mi pot aplica liniștit programul meu de lucru. Decebal, vorbești serios? Domnule, în chestiunile politice nu glumesc ca în cele cu garsonierele. Primești? Mai e vorbă. Nu știu cum să-ți mulțumesc. Domnule ministru, puteți conta pe mine. Bebe, un moment, te rog, vreau să spun ceva. Imediat. Mă ierți, te rog, o clipă, dragă Decebal. Da, te rog. Nina, sunt secretar general la comerț. Decebal mi-a dat o dovadă de adevărată prietenie. Tocmai de asta te căutam să-ți vorbesc. Cred că n-ai primit. De ce să nu primesc? Pentru că nu trebuie să primești nimic de la Decebal, înțelegi? Bine, dar e o situație importantă. Este ceea ce am visat atâta vreme. O să fiu și eu cineva? O să am și eu un nume? O să fac și eu avere? Și unde pui că am posibilitatea să dobândesc toate astea fără sprijinul tău? Numai prin calitățile mele? Da, numai pentru una din calitățile tale. Aceea de a fi soțul meu. Nu pricep. Decebal a fost amantul meu. Cum? Acum ai priceput, cred, nu? Ce tu... Este imposibil. Pentru tine m-am sacrificat. Nemernico. Fără scene în casă străină, te rog. Acasă la noi îți stau la dispoziție pentru restul de calificative. Deocamdată du-te și comunică domnului ministru al comerțului că refuzi onoarea pe care ți-a făcut-o. Apoi vino să să mergem. Te aștept aici. Am să-l omor. N-ai să-i spui niciun cuvânt despre ceea ce ai aflat acum. Refuzi și atâta tot. Să fim bine înțeleși. Cum se face că ai rămas singur în atâta lume? Intenționat. Îmi aștept bărbatul ca să plecăm. Așa curând? De ce? După cele ce s-au petrecut adineauri între mine și el, nu mai putem rămâne un minut în casa voastră. V-ați certat? Nu. Ne-am făcut confidențe. Așa. Nu ne mai văzusem de mult în doi și am profitat de prima ocazie. Și ce fel de confidențe? Fără importanță. I-am mărturisit că l-am înșelat cu bărbatul tău. Știam de mult, Nina. Cum? Știai? Da. Și ai tolerat să te înșele cu mine sub ochii tăi? Curios, dar te credeam o femeie mândră. Și eu pe tine la fel. Tonul pe care îmi vorbești îmi dovedește însă contrariul. Nu mai merit prietenia ta. Ți-am necinstit casa în care m-ai primit cu atâta dragoste. Nu ești tu de vină, Nina. Nu. Mi s-ar fi putut întâmpla și mie același lucru. Și soțul tău a fost îndrăgostit de mine. Bebe? Da, Bebe. Acum îmi dau seama că am fost o proastă. Nu. Pentru un om pe care l-adoram, am dat unuia care nu mă interesa. Nina. Și acum i-am pierdut pe amândoi. Ce rău îmi pare că am cedat unui moment de furie și am mărturisit totul lui Bebe. Îl cunosc. Nu mă va ierta niciodată. Ba da. Nu sunt o nenorocită.
fericită, Mili? Nu încă, Nina. Poți deveni când vrei fericită cu un singur cuvânt, fără să ceri iertare soțului tău. Te retractezi mărturisirea. Nu o poți dovedi cu nimic. El cu atât mai puțin. Și atunci vei vedea. Îți va cere tot el iertare că te-a certat. Crezi? Uite că vin. Vin amândoi. Să fim vesele. Să nu le dăm satisfacția că ne apucă să suferim, nu? Nu, Nina, fac apel la judecata ta și te rog să fii arbitru. Acest domn, după ce primește adineauri să fie secretarul meu general, vine acum cu o mutră de un cot și îmi spune că refuză. Ei, așa. Da, cum o să refuze? Încrederea pe care o arăți nu poate decât să-l onoreze. Cum? Tu spui asta? Îndrăznești să crezi că după cele ce s-au petrecut între voi mai pot primi ceva de la această canalie? De ce tonul ăsta, bebe? E bine, profit de faptul că suntem câte patru la un loc ca să dau adevărul pe față. Amelie, Știu. Știu. Dar e posibil să crezi asemenea copilării? Ce copilării? Nu știi ce vreau să spun? Ba da. Că Nina și cu Decebal, așa și pe dincolo. De unde știi? De la mine. Eu ți-am pus farsa la cale. Uitați-vă la el cum a rămas. De prost mai ești, mă. Nu fii supărat, bebe. Am vrut să vedem dacă ții mai mult la Nina decât la postul de secretar general. Mi-ați făcut-o. Să-ți lași cioc, Damire. Barbă! Să fim atenți acum. Socrul meu să-și țină discursul. Doamnelor și domnilor! Ai grijă, papa, să nu cumva să te încurci. E blazonul nostru în joc. Doamnelor și domnilor! Astă seară ne-am adunat aici ca să sărbătorim un eveniment de o importanță capitală, atât pentru noi care suntem înăuntru, cât și pentru țară care este afară. Într-adevăr, scumpul meu ginere și iubitul nostru prieten, Decebal Spânecșulescu, a fost numit astăzi după amiază ministru al comerțului. Plecat de jos dintr-o familie modestă, dar onorabilă. Treci peste biografie. Trecem peste biografie, că timpul este bani. Plecat dintr-o familie de... a ajuns numai prin munca și calitățile lui alese să ocupe astăzi unul dintre cele mai importante ministere ale noastre. Într-adevăr, ministrul comerțului este centrul de gravitate în jurul căruia se învârtesc toate afacerile țării. Treci peste afaceri, vino la concluzie că se trezește șampania. Trecând însă peste afaceri de care este prematur să vorbim, să venim la concluzie, care nu poate fi decât una, și anume să strigăm din fundul inimilor noastre: trăiască noul ministru al comerțului! Trăiască Decebal Spânecșulescu! Și acum să-i dăm cuvântul sărbătoritului nostru. Da. Doamnelor și domnilor,
să... Un moment, vă rog. Alo? Da, eu. Chiar ministrul comerțului la telefon. Bună seara, domnule prim-ministru. Poftim? Poftim? Ce face? Când, adineauri? Vă salut. Doamnelor și domnilor, mi s-a comunicat o veste neașteptată. Guvernul a demisionat adineauri. În clipa asta nu mai sunt ministru. Dați-mi voie! Dați-mi voie! Am spus că nu mai sunt ministru. Ei bine, doamnelor și domnilor, dați-mi voie să vă spun că sunt cel dintâi care mă bucur că nu mai sunt ministru. Că nu mai fac parte dintr-un guvern care, neputându-se menține la putere, dă cea mai autentică dovadă că e incapabil de guvernare. Ori, țara are nevoie în aceste momente de grea cumpănă pentru ea, de un partid. Ei bine, doamnelor și domnilor, acest partid am să-l fac eu și îl declar întemeiat chiar din această clipă. E vorba de Partidul Național Liberal Țărănesc. Să trăiască! Scumpul meu ținere și domnule președinte, sunt cel mai fericit om că ți-ai făcut partidul tău, fiindcă din acesta cel puțin n-ai să mai poți fugi niciodată. Ați ascultat Escu, adaptare radiofonică după piesa lui Tudor Mușatescu. Înregistrare realizată în anul 1953. Distribuția a fost următoarea: Decebal Ion Lucian, artist emerit; Iorgu Langada, Gheti Mică, artist al poporului; Traian Necșulescu, Radu Beligan, artist al poporului; General Stamatescu, Nicolae Gărdescu, artist emerit; Platon Stamatescu, Nică Ciprian; Bebe Damian, Nichi Atanasiu, artist al poporului; Amelie, Marieta Deculescu, artistă emerită; Miza, Maria Vauvrina, artistă emerită; Nina Damian, Virginica Romanovski, artistă emerită; Comisarul, Iordănescu Bruno; Gardistul, Ionescu Horațiu; Doctorul, Mircea Constantinescu, artist emerit; Fane, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; Pișlică, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Alegătorul, Haralambie Polizu; Miții, Coca Enescu; Manole, Emil Popescu; Crainicul, Nestroe, artist emerit; Regia tehnică, inginer George Buican; Regia de studio, Armand Stambuliu și Constantin Botez; Regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.